Oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate. Suntem din nou împreună pentru că din nou se întâmplă acum. Așa cum v-am promis ieri, continuăm seria dezvăluirilor, explicațiilor și, spunem noi, informărilor corecte în ceea ce privește vaccinurile și campaniile de vaccinare în România, în Europa și în lume. O să vedeți cât de puțin știți prin comparație cu ce aflați. Iar ce aflați acum este doar o mică parte din ceea ce ați putea afla dacă vă informați corect. Și slavă Domnului, surse de informare sunt căcălău. Una dintre cele mai bine păstrate, unul dintre cele mai bine păstrate secrete ale ocultei mondiale sunt vaccinurile. Campaniile de vaccinare au afectat în decursul vremii zeci de milioane de români, sute de milioane de europeni și miliarde de oameni pe planetă. Nu este nicio exagerare. Miliarde de oameni pe planetă au trecut pe la vaccin. Că îl prizau pe nas, că îl înțepau în buca fundului curului, adică sau în mână. Campaniile de vaccinare, repet, au fost îndreptate către populația planetei, aceștia, oamenii, fiind în număr foarte mare, miliarde, cei care au primit vaccinuri în decursul ultimelor decenii. O să vedeți și astăzi dezvăluiri pe care le consider extrem de importante, de vreme ce vin să vă informeze, să vă lumineze și să vă ajute să decideți. Nu spun eu, nefiind medic, nefiind virusolog, nefiind cercetător la Institutul Cantacuzino, chiar dacă eram. N-aveam cum să fiu aici, pentru că li s-a interzis celor de la Cantacuzino să vorbească cu ziariștii. Deci nu am căderea să spun vaccinați-vă sau nu, Doamne iartă-mă. Am căderea însă, că de-aia fac emisiuni la televiziune, să pun pe micul ecran informații și imagini care să vă ajute să vă informați. Vă precizez că ele provin din surse foarte serioase. Provin din cercuri care luptă de ani, de zile, de foarte mult timp împotriva unei mafii mondiale, unei oculte mondiale, care pentru bani și pentru planuri diabolice, să nu mai spunem aia cu depopularea planetei, dar în general pentru planuri diabolice, dar și pentru foarte mulți bani, prostesc proștii. Iar slavă Domnului și în România și pe peste tot, suntem cu nemiluita, proști cu nemiluita. Ce m-a șocat astăzi cel mai tare și am schimbat pe ultima 100 de metri conținutul emisiunii? Am văzut la Realitatea TV o știre cutremurătoare, pe bune, adică halucinantă. Eu spun despre mine că sunt un om sănătos, mă rog, nu foarte sănătos, dar nici tâmpit nu sunt. Am făcut o emisiune, nu una, am făcut mai multe, dar una dedicată algocalminului. Am explicat răutaciilișa la ecranul acela și pe această tablă am explicat de ce algocalminul este o nenorocire. Pe www.2012 tehnici de salvare scrie negru pe alb la rubrica medicamente despre algocalmin. Bă frate, și ce știre, gata, scoteți, o să-l mai dăm. Ce știre credeți că a dat astăzi Realitatea undeva pe la ora 2? Românii își fac stocuri de algocalmin, să bat cu farmaciștii. Bă, poporul român face coadă să cumpere algocalmin. Deși li s-a spus, măcar eu știu că am spus de 2 ori, recent, că e toxic. Că are la bază o substanță extrem de periculoasă. O să vedeți imediat, o să mai încerc azi, ultima oară, promit, Sfânta Cruce. Dacă nici acum nu iese, înseamnă că nu merităm. Nici noi să vorbim, nici voi să auziți. Înseamnă că poporul ăsta e condamnat. Înseamnă că nivelul de inteligență și de înțelegere, nivelurile de inteligență și de înțelegere sunt la limita inferioară, sunt pe roșu, suntem duși cu capul, suntem terminați. Repet, românii se bat în farmacii să cumpere algocalmin. Când avem cartonul gata, îmi spune și mie, ca să-i dăm drumul să informăm oamenii. Repet, am întârziat un pic pentru că am băgat-o peste asta cu vaccinurile, am vorbit despre... Sunați-vă prietenii, rudele, vecinii, neamurile, dușmanii, nu știu, pe cine credeți că interesează, cine știți că v-ați dedulcit la algocalmin vreodată, luați, frate, telefonul, sunați-vă între voi și uitați-vă. Îmi cer scuze pentru că am scris lucruri foarte dure, dar mă doare inima să constat că muncim aiurea în tramvai.
că le spunem românilor că aspartamul, de exemplu, E951 este o substanță extrem de toxică și o conține, ea este conținută în toate băuturile răcoritoare carbogazoase light, ușoare, da? Pepsi, Schweppes, Coca-Cola, toate astea de la frații Jderi, băia, frații Micula, toată lumea. Ăia care fac light, fac cu aspartam. Nu e bună, e câh. Bă, frate, și să stai la coadă la aspartam, dacă mâine s-ar vinde aspartam, să stai la coadă să zici, dați-mi, nu mai dați câte 200 de grame, dați câte 100 să apucăm și noi, mai trebuie să fii idiot. Ca să le spui oamenilor că glutamatul E621 e cea mai toxică nenorocire pe care o conțin parizerele, salamurile, cremvuștii. Și ei să stea la punguliți, nu la parizer la coadă, nu la cremvuș, să stea la coadă la glutamat, să ia cu lingurița, să-i dea lui obezul ăla de fisu și lui grasa de fisu, să-i dea direct pe pâine glutamat. Nu e un popor de imbecili. Bineînțeles că nu mă refer la poporul român. Astea sunt cazuri imaginare. Ceea ce este real este că în emisiunea mea am spus, în emisiunea asta, cu eforturi luate, informații de la ne-am riscat, ne-am pus în cap pe ăștia din industria farmaceutică. Bă, nenică, am spus, algocalminul e belea. Degeaba am vorbit, frate. Astăzi am văzut la realitatea, coadă la farmaciile din România, își cumpără românii câte 2-3 cutii de algocalmin. Bine, mai încerc o dată. Săracul duhul poporul român, adică noi, corect, păcat. Nici nu știu, mă doare și pe mine inima, de-aia scriu ce scriu, nici nu știu dacă merită să fie informat acest popor. Mă rog, prostimea își face stocuri de algocalmin, deși am fost corecți cu ei, noi ăștia de la Se Întâmplă Acum, și le-am spus adevărul. Mai încercăm o dată, ultima dată, să moară țac și pac dacă mint, ultima dată. Medicamentul săracilor, numit algocalmin, este foarte periculos. Luați-vă mâncava-și gura și scrieți, sunați-vă între voi, spuneți bătrânilor, spuneți copiilor, spuneți tinerilor, spuneți cui vreți. Piața algocalminului din România este estimată la peste 11 milioane de dolari anual, adică ăia care fac algocalminul câștigă o grămadă de bani. Prețul mic l-a transformat în calmantul numărul 1 pentru români. Un adevărat medicament al sărăcimii, eu aș spune și al prostimii. Licența pentru denumirea de algocalmin este deținută de fosta fabrică de medicamente Sicomed. În anul 2005, cehii de la Zentiva, deci acum 11 ani, 10 ani și ceva, cehii au preluat licența de fabricare și numele, ca prostimea să nu creadă că e al medicament și să știe că e algocalmin. A preluat licența și astfel, doar datorită algocalminului, ăștia cehii au făcut niște afaceri extraordinare. Vânzările le-au crescut de 1000 de ori. Cu 1000%. Vă puteți imagina? Da? Asta pentru că românii stau la coadă la algocalmin. Potrivit surselor medicale, dintre toate medicamentele fabricate de compania de medicamente cehă Zentiva, calmantul pe bază de metamizol, țineți, Doamne iartă-mă numele ăsta minte, metamizol, aduce de departe cele mai mari profituri. Din această piață au reușit să prindă felii importante și alte companii farmaceutice care produc algocalmin sub o altă denumire, tot în România. Algocalminul se mai numește și Algozon și este produs de Ozon România. Și acum informațiile pentru aia care stau la coadă și își fac stocuri de algocalmin. Deși ar trebui să înțeleagă, mă rog, Agenția Europeană de Evaluare a Produselor Medicale... Stop. Deci ca să nu credeți că informațiile vin din capul sec al unuia care n-are nici o jumătate de oră de studii medicale, adică al meu. Nu. Informațiile vin din variate surse, de la diversi indivizi, de la diverse agenții, de la diverse ONG-uri, de la diverse laboratoare, cercetători, oameni care toți ăia care vor cu adevărat binele și care nu trăiesc din afaceri cu algocalmin, spun adevărul. Ăia spun adevărul. Agenția Europeană de Evaluare a Medicamentelor, a produselor medicale, de recomandările căreia suntem obligați să ținem cont ca țară membră UE, nu a restricționat folosirea algocalminului, deci îl lasă liber. Cu toate acestea, majoritatea țărilor europene l-au interzis, îmi cer scuze pentru agramatism, l-au interzis de mai mulți ani. Deci în majoritatea țărilor din Europa, algocalminul, din cauza substanței alea pe care o conține,
Este interzis. Studiile au demonstrat că metamizolul, aceasta este substanța despre care vorbim, din algocalmin, poate provoca o boală fatală numită agranulocitoză. Deci, metamizolul, care este substanța activă, de bază, asta că e calmantul, nu algocalminul e numele, la mișto. Deci, metamizolul produce, spun experții, spun specialiștii, agranulocitoză, o boală mortală care debutează ca o infecție supraacută. Boala distruge celulele din măduva osoasă, altfel spus, tratarea durerilor de cap cu algocalmin duce la distrugerea sângelui. Acum mergeți la coadă, dați fuga la farmacii și cumpărați cât mai multe cutii de algocalmin, că poate ați înțeles despre ce este vorba. Mă doare sufletul să folosesc cuvinte tranșante, dure, informațiile sunt mult mai vaste decât am spus aici. Noi ne facem cuvenita și propusa datorie de a vă informa. Dumneavoastră faceți ce considerați. Dacă vreți să mergeți să fugiți la farmacie unde deja stocurile sunt terminate, că și-au luat românii câte 3-4 cutii de algocalmin, este perfect. Mergeți și cumpărați algocalmin. Dacă eu am spus de 2 ori în emisiune, toate informațiile astea nu sunt noi, alea cu algocalminul le-am mai dat. Și nu m-au legat, n-a venit, nu sunt în pușcărie, nu m-au omorât, nu m-au dat în judecată, n-au venit să-mi ia chiloții, cureaua, centura, ceasul de pe mine, ochelarii. Nu am niciun fel, înseamnă că nu am mințit, că altfel, zang, îmi săreau direct în beregată. Veneau ăștia de la Ozon România și îmi spunea: ce ai făcut, mă? Ai spus că metamizolul pe plan european este acceptat, dacă de fapt numai în România se vinde și că în rest majoritatea țărilor l-au interzis? Da, da. Asta am spus, asta spun medicii. Că dacă mă dau în judecată, eu mă duc cu dosarele incomensurabil de mari în care experți europeni și americani spun despre metamizol că este o substanță cumplită. Ori ea stă la baza algocalminului. Dați repede, mămică, fuga la farmacie și cumpărați încă 3 cutii de algocalmin, că e foarte bun, face bine, calmează. E adevărat, calmează atât de bine încât se duce de suflet, nu mai pun și cuvântul dinainte, genitivul dinainte nu-l mai pun, se duce de suflet calitatea sângelui. Ei, și acum ce contează? Cum să spune în popor, dă-l în sânge, dă algocalmin, e foarte bun că trece durerea de cap. Dă-l în sânge este o metaforă legată de calitatea sângelui pe care o afectează algocalminul, ca să nu credeți că am luat o razna, de tot. Am luat o razna parțial. Bine, hai ne întoarcem la vaccinuri, ăsta cu algocalminul e și test. Eu am spus așa, prostimea își face stocuri de algocalmin, deși știe că e toxic. Întrebare, de ce? Ori nu înțelege, ori nu știe, ori mint eu, ori mint cei care spun că e toxic. Adică să ne lămurim. Hai să facem din emisiunea asta o emisiune lămuritoare. Domne, informațiile sunt incorrecte. Metamizolul ăla e boboc, e giugiuc bombon de caramel și e foarte bun la creier și la sânge. Și atunci înseamnă că noi trebuie să facem, cum se cheamă, dreptul la replică, să spunem am greșit, algocalminul este o minunăție, da? Sau dacă nu, înseamnă că poporul e tulburat cu înțelegerea. Bine, răspundeți voi ce credeți. Hai să vă reamintesc o situație. Mergem la episodul 2 din povestea cu vaccinurile. Iată virusul gripei porcine. Ăsta, gripa nouă, cum îi spun ăștia. Noul tip de virus gripal AH1N1, virusul gripei porcine, a fost creat în laborator. Informație de la coneșori. 2. Nu se aseamănă cu niciun alt virus precedent. 3. Adică mergem mai departe. Pentru sinteza acestui virus AH1N1 s-a folosit virusul gripei spaniole din 1918, care a fost combinat în mod artificial cu tulpina virusului comun H3N2 și H5N1. Ăsta este gripa aviară, celebra gripa aviară aia care ne prosteau ăștia că bântuie pe România și omorau orătănile românilor, se duceau în ogradă și le aruncau în tomberoane și le omorau găini, curci, rațe, vai mama lor, nu le-a dat aproape nimeni despăgubiri, le-au omorât rațele, le-au omorât găinile românilor și s-a constatat că era o vrăjeală, adică o afacere oneroasă patronată de puterea de atunci, care probabil că e aceeași putere de acum, dacă fac un efort să-mi aduc aminte. Deci cu gripa aviară ne-am lămurit, da? Deci, pentru sinteza virusului de gripă porcină s-a folosit ca element de bază virusul gripei spaniole din 1918,
combinat artificial cu tulpina virusului comun H3N2 și aviara. 4. Conține material genetic de la 2 tulpini de gripă porcină, 2 tulpini de gripă umană și o singură tulpină de gripă aviară, H5N1. Mergem mai departe. Un vaccin periculos provoacă cancer și alte boli grave, spun foarte mulți dintre cei care s-au aplecat asupra cercetării acestui vaccin împotriva gripei porcine. Vă reamintesc că în România numai ieri au murit 2 femei, una de 29 de ani la Iași, una de 23 de ani, însărcinată fiind, Dumnezeu să o odihnească, și pe ea și pe nenăscutul ei prunc, să-i ierte Dumnezeu, au murit la Ploiești. Un vaccin periculos provoacă cancer și alte boli grave. Mutații eu acum citesc ca surse echipe de cercetători care încearcă să tragă la scară planetară semnale de alarmă în ceea ce privește campaniile de vaccinare, în acest caz campania de vaccinare cu pentru virusul porcin, pentru gripa porcină. Mutații genetice și oncogeneză prin injectarea de material genetic străin direct în sânge. Conform studiilor recente, celulele umane utilizate curent în producția de vaccinuri sunt celule canceroase provenite din diferite tipuri de tumori umane, celule ale fătului provenite din embrionii avortați. Da, știu că e greu de suportat adevărul, dar dați-l pe tot ecranul, că nu citește nimeni așa ceva. Nu vede. Celule fetale provenite din embrioni umane avortați sunt singurele celule capabile să supraviețuiască în vitro și in vitro și să se dividă fără limită de timp și spațiu. Și celulele animale, embrion de pui. Vaccinul Optaflu contra gripei porcine al companiei Novartis va folosi celule umane provenite din tumori canceroase. 2. Sindromul Guillain-Barré, GBS, Guillain-Barré syndrome, boală autoimună. Ăsta este ca efect secundar al vaccinării împotriva gripei porcine, ca să știți ce citesc, dracu, Doamne iartă-mă. Deci, sindromul Guillain-Barré, boală autoimună ce cauzează paralizia brațelor și a picioarelor, iar în cazuri foarte rare a întregului organism. În 1976 s-au înregistrat câteva cazuri de gripă porcină comună, dată de virusul natural, nu de cel sintetic făcut în laborator, în rândurile soldaților de la Fort Dix, New Jersey, Statele Unite, și numai unul dintre ei a murit. Cel mai probabil din cauza eforturilor fizice prea mari la care era supus, nu din cauza gripei. Această moarte a tânărului militar a dus la o campanie de vaccinări, 40 de milioane de persoane, împotriva unei pandemii care nu s-a întâmplat niciodată. Deci, repet, un bărbat în America, un militar s-a îmbolnăvit, a murit, ce a urmat o campanie de vaccinări în masă, 40 de milioane de persoane, împotriva unei epidemii grave, numită pandemie, care nici măcar n-a avut loc. Mii de oameni au cerut despăgubiri pentru leziunile cauzate de această campanie. Mii de oameni, deci, au cerut despăgubiri. Cel puțin 25 au murit, 500 au paralizat. Repet, de la vaccin. De la boală a murit 1, de la vaccin au murit 25 și 500 au paralizat. Nu este recomandată vaccinarea celor care suferă de boli ale plămânilor. Agravează astmul la copii. Nu este recomandată pentru cei care suferă de inimă, de rinichi sau a celor care au probleme cu sistemul imunitar. Nu este recomandat femeilor însărcinate și copiilor sub 5 ani. De ce? Simplu. Deoarece conține adjuvanți, deci componente, că e mai greu să definim și nu are sens să definim cuvântul, conține substanțe toxice. Cele mai multe vaccinuri au un conținut periculos de mare de mercur sub formă de timerosal, un conservant de 50 de ori mai toxic decât mercurul însuși. Vă puteți imagina ce vă citesc? O doză destul de mare poate cauza disfuncții pe termen lung la nivel imunologic, senzorial, neurologic, motor și comportamental. Intoxicația cu mercur duce la autism, sindrom de atenție deficitară, scleroză multiplă, deficiențe de vorbire și de limbaj. O altă substanță pe care o conține, un alt adjuvant comun pentru vaccinuri, este hidroxidul de aluminiu, care este implicat în boala Alzheimer. O boală, vă spun eu, o boală degenerativă care duce la moarte, afectând grav sistemul nervos central. Cauzează alergii și șoc anafilactic. Substanțele pe care le conțin aceste vaccinuri în cazul gripei porcine sunt folosiți cu acordul Organizației Mondiale a Sănătății, cei mai mulți dintre adjuvanții noi, incluzând substanțe pe care le aveți acolo, nu le detaliem, și
renunț la cartonul ăsta, și o să trecem la următorul carton, pe ăsta nu o să-l mai dăm. Am vrut doar să vă arăt că datele pe care le furnizăm și informațiile pe care le furnizăm, lăsați-le să meargă, sunt verificate, sunt științifice, vin de la colective de cercetători, de medici, de imunologi, de virusologi, de oameni care cu asta se ocupă toată viețișoara lor, spun exact ce conțin aceste vaccinuri. Informațiile astea nu le-am văzut și nu le-am auzit niciodată în gura domnului străinu Cercel. S-ar putea ca dânsul să aibă dreptate și nici cineva dintre autoritățile române n-au venit să spună în fața poporului, opriți-l pe ăsta, n-au venit să spună în fața poporului român, poate pentru că nu e adevărat și greșim noi, dar poate pentru că poporul e prea prost și nu trebuie să afle nimic, dar poate pentru că sumele de bani care sunt în joc sunt prea mari și atunci nu trebuie să discuți subiectele astea. Lasă să ducă prostimea să se vaccinează, să se ducă ăia micii să se vaccinează și ăia. Vreau să vă reamintesc, în clasa 1 la școală, copiii nu sunt primiți dacă n-au un set de vaccinuri. La liceu, fiica mea la liceu nu s-a putut... Aseară am aflat, având o discuție cu ea, s-a uitat și la emisiune la ce am făcut ieri, și aseară am aflat, de exemplu, că fiica mea, n-am știut, e vina mea, știa maică-sa în schimb, n-am știut la vremea respectivă, acum 3 ani, că trebuie să facă niște vaccinuri ca să intre în liceu, că altfel nu o înscriu ea la liceu. Deci o poveste concertată. Întrebarea mea este alta. Cum poți să obligi un om într-o țară în care se spune că orice tratament îl iau cu acordul meu, dacă vreau îl iau, dacă nu, nu? Cum poți să obligi copiii în clasa 1 și în clasa 9 să meargă la vaccinat, altfel nu îi primești la școală? V-ați gândit vreodată? V-ați gândit vreodată că toți copilașii sunt obligatoriu, ca o turmă, duși la vaccinare doar ca să fie înscriși la grădiniță, la clasa 1 sau la clasa 9? Este cutremurător. De ce? Pentru că în țara noastră funcționează un principiu care spune că orice tratament, iar vaccinul este un tratament medical, se face cu acordul părinților în cazul copiilor sau cu acordul maturilor, adică al meu în cazul maturilor. O mărturie cutremurătoare, vă prezentăm în continuare o cutremurătoare mărturie a unui cercetător în domeniul vaccinurilor. O să dăm și play, mâine, poimine o să apește, au apăsat. Mulțumesc mult. Deci o mărturie cutremurătoare a unui cercetător în vaccinuri care a lucrat mai bine de 10 ani în laboratoarele unor mari companii din Statele Unite, companii farmaceutice. Din punctul meu de vedere, spune acest cercetător, care bineînțeles că a rămas anonim, că altfel îl împușcau ăia în cap direct, toate vaccinurile, toate, a lucrat 10 ani în domeniu. A fost cercetător în domeniul vaccinurilor. Spune așa: din punctul meu de vedere, toate vaccinurile sunt periculoase, din mai multe motive. Implică sistemul imunitar uman într-un proces care tinde să compromită însăși imunitatea, rezistența organismului la îmbolnăvire. Pot să provoace boala pe care teoretic ar trebui să o prevină. Pot cauza alte boli în afara celor pe care trebuie să le prevină. Repet, tot ce citiți acum sunt vorbele unui cercetător în domeniul vaccinurilor. Oamenii cred că aceste laboratoare, locuri de fabricare, sunt cele mai curate din lume și asta nu este adevărat. Contaminarea apare tot timpul, obții tot felul de chestii care ajung în vaccinuri. De altfel, mulți oameni nu știu că unele vaccinuri contra poliomelitei, rubeolei, hepatitei A sau pojarului au fost făcute din țesuturi de la fetuși umani, adică avortoni, copii avortați. Iată câteva din întrebările la care nimeni nu vrea să vă răspundă. Nu știm nici noi în totalitate, pentru că nu ne-a ajutat nimeni să vă răspundem. Noi vă spunem care sunt cele mai frecvente întrebări la care nimeni, absolut nimeni, nu vrea să răspundă. Vă gândiți singuri acasă cam de ce nu vrea să răspundă. De ce sunt copiii cei care trebuie să primească cei dintâi un vaccin experimental? Corect. Ce va face statul, în cazul nostru statul român, ce va face statul român în cazul în care copiii și femeile însărcinate vor fi afectate, vor fi lezați și vor avea de suferit în urma vaccinării? De ce în Statele Unite și în Comunitatea Europeană, deci și în România, căci e membra Comunității Europene, ascultați aici, de ce în America și în Uniunea Europeană se acordă imunitate totală în fața legii împotriva oricăror plângeri în instanță care ar putea rezulta în urma vaccinării? Adică, în traducere liberă, te-ai dus și ți-ai vaccinat copilul a rămas, ferească Dumnezeu, paralizat, s-a terminat, e o legumă,
Și tu te duci și faci o plângere și spui, bă, mi-ați nenorocit copilul. A făcut antipolio sau antitetanus sau a făcut ăsta cu AH1N1 și a rămas o legumă, copilașul meu pe care vi l-am adus să-l vaccinați împotriva cancerului de col uterin și a ajuns o verdeață. Adică îi curg bale din gură și nu mă pot înțelege cu el. Mă îndrept în... Nu poți. Statele europene și America au făcut în așa fel încât nu poți să... Ăia n-au nicio răspundere. N-au. Deci au imunitate totală în fața legii împotriva oricăror plângeri în instanță care ar putea rezulta în urma vaccinării. Adică, de ce s-a hotărât că nimeni nu răspunde de efectele vaccinilor? Corect. Nu răspunde nimeni. Stop. De ce se impune vaccinarea obligatorie când riscurile bolii sunt mici, iar riscurile vaccinării sunt enorme? V-am mai spus, asta e legată de campaniile de școlarizare. Vă reamintesc că în România copiii n-au voie să intre în clasa 1, n-au voie să meargă la liceu în clasa 9, nu pot merge la grădință dacă n-au anumite vaccinuri făcute. Întrebare. A explicat cineva prostimii, mamelor, părinților, taților, bunicilor, unchilor, aparținătorilor? De ce? De ce? A ieșit cineva să spună, da, domnule, mi-asum eu mi-asum ministrul sănătății Ceche Otilo că nu se întâmplă nimic. Vaccinul e foarte bun, trebuie făcut, nu intră copilul la școală pentru că 2 puncte. Și de acolo, după 2 puncte, Ceche Otilo sau cine a fost, Eugen Nicolaescu sau cine a fost, că au mai fost niște unguri, au mai fost niște PSD-ști, au mai fost niște... Ăștia să explice, că sunt miniștrii sănătății. Ați văzut ce spunea ieri în emisiune, dacă vreți o să o dăm și astăzi, ce spunea ministrul sănătății din Finlanda, că este o campanie de decimare a populației pe bază de vaccinuri. De ce se impune vaccinarea obligatorie? Am mai spus că riscurile bolii sunt mici, iar riscurile vaccinării sunt enorme. O altă întrebare la care nu dorește absolut nimeni să răspundă, deși poate ar fi foarte interesant răspunsul. Cum poate fi impusă vaccinarea obligatorie? Ridicați-l o leacă mai sus. Cum poate fi impusă vaccinarea obligatorie, cazul copiilor, da? Când etica medicală și legile României, ca și ale Europei, prevăd pentru orice tratament medical consimțământul informat al pacientului. Copiii nu pot merge la școală sau la liceu dacă nu au vaccinurile făcute. Întrebare pentru voi, acasă, cei care vă uitați la emisiunea mea. V-a informat vreodată cineva corect și v-a cerut acordul să vă vaccinați copiii? Nu. Nici nu v-a informat nimeni și nici nu v-a cerut nimeni acordul. Deci s-a încălcat unul dintre principiile eticii medicale și o lege internațională care spune că nu poți să faci tratament cu japca. Nu ai voie ca stat să obligi cetățeanul să facă un tratament decât dacă cetățeanul vrea. Iar dacă cetățeanul este un pui de cetățean, trebuie să vrea cetățeanul adult care a făcut puiul ăla, adică părinții. La noi stăm la coadă la Algocalmin. Noi stăm la coadă la Algocalmin. Bine, de ce nu există nicio altă întrebare? Interesantă, nu? De ce nu există nicio organizație în România sau în Europa, deși în Europa există unele care să bat, în România nu există niciuna. Îmi cer scuze că am băgat și Europa. Europa civilizată are organizații foarte puternice în domeniu. În România, de ce nu există nicio organizație care să controleze conținutul vaccinurilor la firmele producătoare? Și în Europa, ăia care reușesc să facă asta sunt, de-aia i-am pus inițial pe listă, sunt hăituiți de guverne, sunt urmăriți, măciucăriți pe unde îi prind ăia. La noi nu e niciuna. La noi nimeni n-a venit să ia un vaccin și să ducă să-l controleze, să vadă ce conține. Nimeni. A venit cineva să iasă la televizor, să spună, da, noi, ONG-ul Zgârci, da, am verificat conținutul vaccinului împotriva cancerului de col uterin și conține cu tare, e perfect, mergeți, dați drumul, împingeți-vă fetele la vaccinare. Nu, n-a venit nimeni. Întrebarea este de ce? De ce nicio organizație nu există în România care să controleze conținutul vaccinurilor la firmele producătoare? De ce li s-a interzis oficial, altă întrebare, tot în România, de ce li s-a interzis în mod oficial specialiștilor noștri, și avem, slavă Domnului, specialiști la Institutul Cantacuzino, să vorbească pe această temă cu presa? Repet, am încercat eu personal de 2 ori, ba chiar odată cu un prieten de acolo. Omul s-a scuzat, mi-a zis, bă, Tudore, suntem prieteni, ne cunoaștem, nu pot. Nu, am copii acasă, nu pot. Bine. Iată și câteva minciuni cumplite. Deci v-am pus o listă de întrebări la care nu răspunde nimeni. Acum vă prezentăm, ne permitem să prezentăm și mulțumim celor care
mă plec în fața telespectatorilor emisiunii mele care m-au ajutat și mi-au trimis multe din informațiile pe care le furnizez astăzi. Aștept și altele. Vedeți că nu le duc acasă. Mama mea a decedat, deci nu sunt pentru mama să-i le duc ei. Le dăm pe post ca să se lumineze lumea, cum am dat și informații despre algocalmin și lumea s-a luminat, s-a făcut lumină în capul românilor și s-au năpustit la farmacii să facă stocuri de algocalmin. Foarte tare! Asta cu algocalminul îmi dă de gândit. Bă, ce fel de nație suntem? Nu știu. Iată și câteva minciuni cumplite care ascund efectele campaniilor de vaccinare. Prima minciună. Epidemiile sunt eradicate prin vaccinare. Fals și manipulatoriu. Din punct de vedere istoric, vaccinarea este una dintre cele mai mari erori ale medicinei. Vă repet, nicio afirmație pe care o citim nu ne aparține. Sunt preluate de la surse pe care deocamdată le păstrăm anonime. Dacă ajungem la proces cu oamenii, facem publice sursele pe care le-am păstrat în original, ca să spun așa. Deci, din punct de vedere istoric, vaccinarea este una dintre cele mai mari erori ale medicinei. Statisticile secrete sau foarte puțin mediatizate arată clar că eradicarea bolilor, adică dispariția bolilor infecțioase, nu a avut nicio legătură cu campaniile de vaccinare în masă a prostimii. O prostime neinformată și manipulată prin presă. O să vedeți că avem și explicații mai încolo un pic. A doua minciună cumplită. Vaccinurile ne protejează contra bolilor infecțioase. Bine, Organizația Mondială a Sănătății, ascultați-o pe asta că e cea mai tare, a efectuat între anii 1968 și 1971 un foarte mare studiu asupra vaccinului în India, o țară cu probleme, India, o țară foarte profund cufundată în probleme medicale, o țară cu 1 miliard și ceva de suflete, mă rog, spre 1 miliard de suflete, o țară în care sunt zone scăpate de sub control din punct de vedere medical, o țară cu probleme, da? În 1968 a început un studiu în India, făcut de cine? De Organizația Mondială a Sănătății, da? Deci de mama lor, privind campania de vaccinare în India, o să vedeți, da? Asupra vaccinului. În această țară au fost vaccinați, înainte de acest studiu, deci în 1968, contra TBC-ului au fost vaccinate 364.000 de persoane. Rețineți cifra. 364.000 de indieni au primit un vaccin împotriva TBC-ului. Rezultatul? În zona în care s-a efectuat campania de vaccinare și unde, conform logicii stupide a experților, TBC-ul ar fi trebuit să fie eradicat, adică trebuia să dispară, au avut loc mai multe îmbolnăviri de tuberculoză decât în zonele Indiei în care populația nu a fost vaccinată. Repet, poate nu m-am făcut înțeles. Într-o zonă a Indiei, 340.000 de subiecți, copii, bătrâni, tineri, femei, persoane cu copii în brațe, au fost vaccinate, persoanele, contra tuberculozei. 340.000. În următorii 3 ani, analizele Organizației Mondiale a Sănătății au spus că în acea zonă, în acel stat indian, că India e împărțită în mai multe state, în acel stat indian, tuberculoza a fost la ea acasă, era TBC-ul în floare, mai în floare decât în zonele unde nu s-a făcut niciun fel de vaccinare. Și asta lăsând la o parte complet, deci n-am luat în calcul faptul că Organizația Mondială a Sănătății a analizat în studiul acela și efectele secundare și afecțiunile provocate de către minunea secolului săracilor indieni trași în țeapă, adică metaforic vaccinați. Fiți atenți acum că mergem mai departe. Organizația Mondială a Sănătății a încheiat acest studiu cu concluzia că eficacitatea vaccinării eficacitatea vaccinării în India a fost 0. Vă puteți imagina că ăsta este un rezultat al Organizației Mondiale a Sănătății? Vă puteți imagina câți și-au făcut buzunarele atâta doar cu 340.000 de doze de vaccin? Doar cu ăia. Dar ele sunt miliarde de doze de vaccin pe lume. Eficacitatea vaccinului în India pentru tuberculoză. Păi scrie aici. 0. Cum? Nu știați acasă nimic despre acest măreț studiu efectuat în India acum 30 de ani? 40 de ani? Ok. Păi nici n-aveați cum să știți. Comisia Euromondială care se ocupă cu coordonarea și aprobarea vaccinurilor, deci această comisie a Organizației Mondiale a Sănătății,
de la Institutul Robert Koch din Berlin, acestei comisii i-au trebuit 27 de ani pentru a face cunoscut rezultatul acestui studiu. Deci erau ăia morți de mult, indienii aia, nu mai exista aproape niciunul. Și deci pentru a ridica recomandarea de vaccinare contra TBC-ului. Fiți atenți mai departe. În martie 2000 a fost suspendată vaccinarea contra TBC-ului în urma rezultatelor publicate, dar obținute cu 27 de ani în urmă. În anul 2000 s-a suspendat vaccinarea contra TBC-ului în Austria. Dar în multe alte țări încă vaccinul contra tuberculozei se face în campanii de vaccinare. Deci, repet, acum 40 de ani s-a văzut că eficiența unei campanii de vaccinare împotriva TBC-ului a fost zero. Ăia 27 de ani au ținut rezultatele la secret, la strict secret, secret militar. Au făcut publice, Austria a zis, frate, eu nu mai îmi chinui oamenii și nu mai vreau să bag bani, statul austriac, să bag bani în vaccinuri de vreme ce n-au nicio eficiență, ba mai mult, au și efecte secundare. Dar în alte țări, deși acestea sunt adevărurile, se mai face încă vaccin împotriva TBC-ului. Deci se știa că vaccinul contra TBC-ului nu face doi bani, ba mai mult face chiar rău. Și totuși aceste lucruri, aceste adevăruri au fost ținute ascunse timp de 27 de ani. Și s-a vaccinat contra TBC-ului într-o veselie, ca la nuntă, în folosul cui? Cine a câștigat miliardele de dolari? Răspundeți-vă voi acasă. Ce credeți despre medicii care au știu și azi adevărul și totuși tac și merg mai departe? Pentru că nu cred că v-a vaccinat cineva de la salubritate. Nu cred că au venit ăia alu prigoane care ridică gunoiul în sectorul 3 în capitală și v-au dat vaccin. Nu. Vaccinul a fost făcut, este făcut și va fi făcut și recomandat și va fi strigat în gura mare de un medic. De unul care a jurat pe măsa și pe sufletul lui că iubește, muncește și face tot ce este în putere pentru sănătatea omului. Ha? Mai aveți un exemplu? Da, mai avem. Să luăm atunci Elveția. Ia fiți atenți, alt exemplu. Asta o țară foarte civilizată, că până acum am vorbit de India, unde ăia sunt și mulți, dacă mai mor 300 și 400 de mii, nu contează, așa ar putea spune niște imbecili. De unde? India este o țară extrem de interesantă. Hai să luăm Elveția. O țară foarte civilizată, curată, educată, popor harnic și disciplinat. În anul 2000 a existat o epidemie de oreion, care a durat 5 luni în Elveția. Oficiul Național pentru Sănătate din această țară a cantoanelor a trebuit să recunoască faptul că 75% dintre cei care s-au îmbolnăvit fuseseră vaccinați. 75% dintre copiii, dintre tinerii, dintre bătrânii, dintre elvețienii care s-au îmbolnăvit de oreion erau vaccinați. Institutul Robert Koch din Germania, că doar și ăsta tot o țară, că și asta tot o țară civilizată este, a recunoscut de asemenea că 2/3 dintre bolnavii de tetanos fuseseră vaccinați antitetanos regulamentar. Știți că vorbeam aseară cu fiica mea și îmi spunea că a făcut și ea vaccinul antitetanos. Mă îngrozeam, o ascultam și mă îngrozeam, pentru că știam ce aveam să spun astăzi pe post. Materialele astea le știam. Și mă uitam la fiica mea și ce să-i spui copilului? Că ai făcut un vaccin absolut degeaba? Că te-ai lăsat injectată doar ca unii să facă bani și cu șansa să faci tetanos, să faci boala? Bine, trași în țeapă conform directivelor. Doar că o afecțiune de genul acesta se vindecă fără urmări în 2-3 săptămâni. Aici ne referim, sau mă rog, sursele noastre se referă la tetanos. Pe când daunele aduse corpului de către vaccinurile inutile rămân toată viața. Dacă vreți, continuăm, dacă nu, mutăm pe alte canale unde sunt emisiuni mai distractive. Va fi greu să credeți, fiți atenți ce urmează, va fi greu să credeți, dar adevărul în cazul îmbolnăvirii copiilor vaccinați este următorul. Iată date științifice. Și să lăsați un pic tabelul așa ca să-l vadă, dă-l pe tot ecranul. Că ăsta merită să-l vadă toată lumea. Iată adevărul în cazul copiilor vaccinați. Afecțiunea. În cazul asmului, au fost vaccinați, s-au îmbolnăvit între 8 și 12%. Copiii nevaccinați, aici e-vaccinați erau nevaccinați, 0%. Neurodermita, în cazul copiilor vaccinați s-au îmbolnăvit până la 20%, în cazul copiilor nevaccinați maxim 4%. În cazul vaccinurilor antialergice, copiii s-au îmbolnăvit un sfert din ei, în cazul copiilor nevaccinați la alergie
sub 3%. La hiperactivitate, copiii de ăștia mai așa care fac vaccin pentru calmare, pentru să n-aibă hiperactivitate, dar diferența între copiii vaccinați este așa, 10% ăia vaccinați, 1,3% s-au îmbolnăvit, au făcut hiperactivitate ăia nevaccinați. Poate e cazul să vi le notați, poate e cazul să le memorați. Sunt niște cifre care ar trebui să dea de gândit oricărui român, indiferent câți neuroni are în cutia craniană. Mă rog, dacă are unul singur, să schimbe canalul, că n-are sens, discutăm degeaba. Mergem mai departe. A treia minciună despre care vorbim azi. Există foarte mici efecte secundare. Ni se spune de către medici că există foarte puține, foarte mici, neimportante efecte secundare. Avantajele sunt evidente în comparație cu dezavantajele. Bine. Ia gândiți-vă când a fost recunoscută public oficial o daună provocată de un vaccin. Eu recunosc că în 30 de ani de televiziune, în 20 de ani de presă, n-am auzit niciodată. Ca și părinte, puteți exact constata că ceva nu este în regulă cu copilul dumneavoastră care a primit un vaccin. Dar pentru ca acest lucru să fie și oficial recunoscut, vă trebuie o grămadă de timp și bani de pierdut prin tribunale, cu șanse foarte mici de a vi se face dreptate. A patra minciună. Merită să vă sunați prietenii și vecinii și rudele. Vaccinurile moderne sunt suportate foarte bine de organism. Așa ne spun nouă medici. Dacă nu ne uităm la conturile miliardarilor din industria farmaceutică, unde chiar sunt foarte bine suportate aceste vaccinuri moderne, cum oare pot fi suportate bine niște vaccinuri moderne în care găsim formaldehidă, substanță interzisă în industria mobilei deoarece se știe că este cancerigenă, fenolorot, care este interzis în industria alimentară. Repet, acestea sunt substanțe pe care le găsim în vaccinuri și ele sunt interzise și în industria mobilei și în industria alimentară, dar în vaccinuri se găsesc. Deci, fenolorot, care este interzis în industria alimentară, dar admis în vaccinuri. Mercur, din grijă pentru sănătatea noastră, ca să știm mereu exact ce temperatură avem. Și aluminiu, tot din grijă pentru sănătatea noastră, căci aluminiul nu ruginește. Sunt și mici glume, ne permitem, poate așa înțelegem și despre gravitatea situației. Vaccinurile mai conțin impurități provenind din mediile de cultură. Rinichi de maimuță, embrion de găină, celule ale fetușilor umani, adică embrioni, fetuși, copii nenăscuți, ca să înțeleagă și ce. Fermenți modificați genetic și altele. Mai conțin o grămadă de stabilizatori, neutralizatori, conservanți, antibiotice, substanțe portante, coloranți, euri, da? Vaccinurile. A cincea minciună. În noile vaccinuri nu se mai găsește periculoasa substanță tiomersal. Corect. Corect. Am și spus, nu se mai găsește. Este un adevăr. Da, nu se mai găsește tiomersalul, ci se găsește această greu de pronunțat substanță, o să încerc, se numește fenoxitanol. Deci, fenoxitanol, în loc de tiomersal se găsește fenoxitanol, o substanță care provoacă daune rinichilor și sistemului nervos. Fenoxietanol. Da, fenoxietanol. Deci, fenoxietanolul a înlocuit tiomersalul. Există deja 32 de alte denumiri pentru ceea ce noi cunoaștem bătrânește, empiric, sub numele de mercur. Practic, fiecare vaccin conține mercur într-o formă sau alta, chiar dacă se numește tiomersal, fenoxietanol sau cum vreți noastră. A șasea minciună. Unele vaccinuri trebuiesc periodic repetate, adică rapelul vaccinului, pentru a se menține imunitatea. Ați auzit asta, cred că de sute de ori în viața noastră, da? Da. Din capul locului trebuie spus, vaccinul nu protejează nici măcar un minut după ce a fost administrat. Ar trebui, deci, reluat, reîmprospătat. Cine profită? Vreți o dovadă că este prosteală pe față, că suntem doar folosiți și nu îngrijiți? Iată dovada. În Austria, vaccinul contra căpușelor, care are numele acela, trebuie refăcut la fiecare 3 luni. În Austria, la fiecare 3 ani. În timp ce în Elveția, același vaccin, produs de aceeași firmă, de același producător, trebuie reluat odată la 10 ani. Trageți voi concluzia, fiind vorba de același vaccin și, repet, informațiile sunt super verificate. Un vaccin contra căpușelor în Austria trebuie refăcut după 3 ani și în Elveția după 10. Acum, ori în Elveția s-au obișnuit cu căpușele și sunt frații lor, trăiesc în, cum se cheamă, în simbioză, trăiesc ca lichenii pe copac, căpușa pe elvețian și îl doare pe elvețian în cur de căpușe,
și austriacul e mai sensibil și mai curat, ori înseamnă că e o prosteală la mișto și noi suntem doar bătaia de joc și subiectul de câștig financiar. Ca o concluzie pentru azi, hârtiuța cu contraindicații care însoțește un vaccin nu ajunge decât din întâmplare în mâna unui pacient. În mod normal, nici n-are cum să ajungă. Pentru că vaccinurile nu se vând la farmacie și când te duci la medic să ți-l facă, nu-ți dă și hârtia cu efecte secundare. Nu. Această hârtie, în schimb, ajunge în mâna medicului sau a farmacistului. Adică doar unuia care face parte din gașcă. Bine, nu toți medicii și nu toți farmaciștii, ca să nu mă duc la proces cu imbecilii. Ce ar putea citi prostimea dacă ar avea acces la informații corecte? Iată câteva exemple. Hexavac, ăsta e un vaccin. Da? Să nu credeți că e vreun fel de mâncare pe la cine știe ce restaurant. Nu, Hexavacul, printre efectele secundare găsim țipete lungi de durată și greu de liniștit. Pe un alt vaccin, de data asta elvețian, contra tusei convulsive, da? Se poate citi printre altele, dacă am avea hârtiile alea, dar nu le avem. Țipete stridente timp de 2 ore cu posibilul deces al copilului. Vă rog frumos, opriți puțin. Ce scrie între ghilimele este luat de pe hârtia vaccinului ăsta elvețian. Adică este un efect secundar scris negru pe alb pe acea hârtie, pe care bineînțeles că prostimea nu o poate vedea. Că nu e... Asta ajung la cei care fac vaccinul. Țipete stridente timp de 2 ore cu posibilul deces al copilului. În cazul vaccinului contra hepatitei B se poate citi, dacă am avea acces la informații, printre alte consecințe și scleroza multiplă. În Noua Zeelandă, spre exemplu, frecvența apariției diabetului a crescut cu 60% la doar 3 ani de la introducerea vaccinului contra hepatitei B. Din ce în ce mai desele cazuri de diabet la copii apar mai ales ca urmare a vaccinărilor contra oreionului. Nu uitați! Voi, cei care vă uitați la televizor, răspundeți de sănătatea și de viața copiilor voștri. Luăm câteva zeci de secunde de publicitate și vom reveni în emisiune pentru a comenta informațiile, pentru a veni cu noi informații și pentru a discuta mai ales noi între noi, cei mulți și care poate așa ne mai luminăm la minte. Vă repet, ca să nu se simtă nimeni vexat, să nu se simtă nimeni jignit, să nu se simtă nimeni agresat verbal. Mie mi se pare că fac parte dintr-un popor, dintr-o nație, ciudată. Aici mă exprim eufemistic, ciudată. Eu nu vreau să spun că suntem chiar foarte mulți proști, nu. Dar astăzi m-a cutremurat informația reală. Am văzut-o cu ochii mei la Realitatea TV. Chiar m-am certat cu colegii mei că ai noștri n-au fost în stare ăștia de la știri să facă și ei găselnița asta. Da? Mă rog, au avut alte treburi și au făcut altele. Cozi în România, cozi la farmacii, bătaie cu pile, cu șpăgi, ca să ia românii să ia cât mai multe cutii de algocalmin. Da, vom reveni cu informațiile despre algocalmin și vaccinuri imediat după publicitate.